Nu te fă și tu duși. De ce? Nu știu. Ce cafea? Ce faci cafea? Trezești lumea? Dacă acolo ai o listă frumoasă. Lista asta e lista pentru zi. Deci trează ok. Ești pregătit de execuție? Imediat. Imediat. Șef, vreau. Ui. Sărmăluță. Am pus alarma, dar o sună. Nu, nu-i bani. Screenshot, oameni buni. Screenshot. Vrad. Doar șosetele verzi. În stare faine. Și la cămașă, pentru că... Am făcut o stop. Când? Felicitări. Ieri. Doamne ajută. Ia. Ce mă? Am luat Uber. Prima oară în viața mea am luat Uber. Și eu. Și eu. Că-mi permit acum Uber. Unde-i? Tu stai în față. Sala polivalentă. Și apoi virează la stânga. Unde vă lasă? Nu ești mai îngrijorat, da. Eu zic? Da. Hei, salutare tuturor! Eu sunt Andra Gogan și bine v-am regăsit la un nou episod! Oh, ce tare! Mai bate o dată, mă! Foarte tare, bravo! Am picat pe scări. A picat pe scări! Bun, da. E cam veche, cum să zic. Cam veche. Cam veche, asta, eu pe Ceva nou n-ai? Ce faci? O zi obișnuită la YouTube. Aproape? Nu, departe, aproape. Zapi învață ceva. Băi, ce și mai ok, departe. zici că tu ești ochii din umbră cu Ernest. Vine lumea. Poliția trece. Curvele rămân. Merge trompeta pe ultimul drum. Ui, pula mea! Uite cum face Pula mea! Ne ducem și ne întoarcem. Poliția trece, curvele rămân. Trânge trompeta pe ultimul drum. Mamă, și-a pus poliția că Băi, fer! Du-și te cu miroasă! Dar de unde l-ai? Bă, făceam curat și mi-a căzut în cap. Ce bă? Lasă facă foto. Yo! Care Cristian? Încet. Oh, filma! Vă dau un microfon acum, nu-i problemă! Băi, dar noi am pus 50 de youtuberi chemați ca să-l așteptăm cu voi. Aleu. El e foarte bun la kebab! Sau la mai restaurant e crâm, nu? Și mai e o încercare de... Craiul a pierdut! A pierdut craiul! Bă, dacă căcat! Cum te simți că ai pierdut? Mă piși pe lor cum ți-l bate, când vreau ți-l bate, acum, bă! Nu! Sunt acum la el! M-am dat cu un meci interesant de să vedem! Uite, apare în vlog. Apare în vlog, zi ceva. O să apar și eu! Salut! Respect!
Corne are fane? Opa, Cristof, ce ai, nu mai ai fan? Hai, hai, subscribe la tine, ce canal ai? Te apă, nu dăm promovări! Dă-i, hop! Văd că nu mai ai nimeni pe aici. Oh, da! Stați! O să-mi dai camera mea. Fratele Yandel, Rona! Mi-am rupt microfonul, e lipit cu scoci aici, nu se prea vede, e lipit cu scoci. Ținem cât de cât, se și aude scociul, de căcat. Mi-am rupt microfonul și l-am lipit cu scoci. Eu picat microfonul. I don't wanna drown tonight. So tell me what you dive with me. Ești ungurul meu preferat. Eu am mai pentru el, numai pentru tine. Vocea aia care e așa și vocea de alpaca. E genial, când de fapt vocea de alpaca e vocea de alpaca. Exact, poți să știi. Doamne ajută. Unde ne uităm? Nu face nimeni o poză. Am terminat cu evenimentul. Doamne ajută. Murești, mă. Uite. Murești, riva. Mi-am făcut microfonul, am pus microfonul, aici avem super glue, picătura, da. Ce face acolo? Aer condiționat, hă? Mere fain, hă? Mere bine. Super. Reparăm. Ați auzit că m-am fundat WC-ul? Da. Ce mi-a dat pe haine? Fucking idiot. Merem să mâncăm că nu este, are foarte foame. Craiul doarme. Am venit aici la Mureș River. Tare supir. Mai tare! Acum plecăm în Arad. Stai. Așa. Suntem la gară, plecăm înapoi la Arad. Ora 7 și 16 aici. Și da, acum urcăm pe tren. Imediat urcăm pe tren, de fapt. Clasa a doua șmecherie. Clasa a doua, cușet, de-aia. E tren de la privat. Practicul ăla cu care am venit, doar că mă mai laud că e foarte șmecher, știi? Craiul. Nu dați seama. Alo? Suntem pe tren. Acum am urcat. Da, totul e bine. Da, totul e ok. Again? Da. Ăsta cine ești? Akinek a szemeké, az a szép, csoda szép. Akinek a szemeké, akinek a szemeké. Că nu știi versurile, e bine. Akinek a szemeké, akinek a szemeké, akinek a szemeké. Tu cine ești, mă? Ce? Cine ești, Ce mă? pula mea, ascultați, mă! Și de regulă cu voi! Asta mea, chic. Ce mă, nu știu ce faci, da? Cine ești, mă? Care ești tu? Bă! Carpatos!